La început a fost drumul spre victorie. Liderii Partidului Democrat Liberal, Gheorghe Flutur și Ion Lungu, au dat semnalul pentru cea mai importantă luptă electorală care s-a desfășurat vreodată în Suceava. În fața a mii de susținători, Flutur declanșează numărătoarea inversă a schimbării administrației PSD. Ziua cea mai lungă a început bine pentru liderii partidului, mulți dintre ei votând încă de dimineață, sperând ca exemplul lor să fie urmat de cât mai mulți suceveni. Seara, o atmosferă foarte încordată la sediul central de campanie al Democrat-Liberalilor Suceveni. Zeci de membri așteptau cu sufletul la gură semnale din secțiile de votare. Treptat, veștile bune au început să se vadă pe chipurile pedeliștilor. Toate redutele importante ale PSD-ului din județ picau una câte una. Totul a culminat cu victoria confortabilă a lui Gheorghe Flutur, care, înconjurat de conducerea Partidului Democrat Liberal, mulțumea sucevenilor pentru încrederea acordată. La Suceava, Ion Lungu și-a spulberat adversarii politici, 82% din locuitorii cartierului Burdujeni votând în favoarea sa. Vă asigur că voi face ce trebuie și pe data de 1 iunie voi câștiga primăria municipiului Suceava! Ioan Bălan, președintele Comisiei de Buget Finanțe al noului legislativ al Consiliului Județean, a dat startul analizei unor proiecte de maximă importanță pentru județ. La nici 2 luni de la victorie, administrația democrat-liberală are de înfruntat un mare impas care s-a abătut asupra județului nostru: inundațiile. Organizațiile Partidului Democrat Liberal din țară s-au mobilizat în forță, trimițând convoaie întregi de ajutoare absolut necesare celor aflați în suferință. Sub coordonarea lui Gheorghe Flutur, Ioan Bălan a primit și repartizat în localitățile grav afectate convoaiele însoțite de lideri marcanți ai Partidului Democrat Liberal: Elena Udrea, Cornelia Cazacu, Elena Băsescu, Raluca Turcan, personalități culturale, Mircea Dinescu și, nu în ultimul rând, președintele Băsescu, care a ținut să fie de mai multe ori în acele momente grele alături de oamenii aflați la grea încercare. Alegerile parlamentare se apropie cu repeziciune. Partidul Democrat Liberal strânge rândurile și lansează la București, la sala Palatului, într-o atmosferă plină de entuziasm, programul de guvernare în fața tuturor aleșilor locali din țară, sub sloganul "Gândim altfel". Pentru alegerile parlamentare, ca și în cazul celor locale, Partidul Democrat Liberal aruncă în luptă o echipă puternică, formată din Ioan Bălan, candidat la Camera Deputaților pentru Colegiul 2 Burdujeni, și Oreston Ofrei, candidat la Senat. Pe linie administrativă, Gheorghe Flutur și echipa democrat-liberală încep în forță să-și ducă la îndeplinire prima dintre promisiunile electorale: relansarea turismului din județul Suceava. În cadrul Forumului Regional de Investiții prezintă cele 2 componente principale: turismul religios și Biolandul. Startul evenimentelor s-a dat la Centrul Economic Bucovina, având ca invitați diferite personalități politice, diplomatice și reprezentanți de prim rang ai regiunilor europene înfrățite Sucevei. La fel, și primarul Ion Lungu continuă seria de proiecte începute din mandatul precedent. După asigurarea apei potabile din sursa Berchișești în cartierul Burdujeni, continuă reabilitarea rețelelor de apă și canalizare prin programul ISPA. S-au asfaltat străzile Tineretului, Amurgului și Bujorilor, s-au creat noi locuri de joacă, s-au construit noi grădinițe, precum și sala sportului de la Școala Generală 11. Din fața sediului Partidului Democrat Liberal din cartierul Burdujeni, Gheorghe Flutur, Ion Lungu și Ioan Bălan pornesc, la fel ca și la alegerile locale, pe drumul spre victorie. Sunt convins că toți cei care ați venit astăzi aici și mulți alții credeți în soluțiile pe care Partidul Democrat Liberal le propune. La vorba de sol
că noi